Radu Vâlcan, am acceptat provocarea ta. O să-mi pun gheață în cap, dar nu o să ne punem doar gheață în cap, o să și donăm bani. O să vă spun pe blog unde puteți să faceți treaba asta. La rândul meu o să provoc o singură persoană, dar credeți-mă, o singură persoană care face cât 3, pentru că este un tată bun, un actor bun și un prieten foarte bun. Pavel Bartoș, ai 24 de ore la dispoziție să faci același lucru. Stai, că nu s-a tras! Nu s-a tras, Răzvi nu s-a tras. Aoleu! Răzvi, încă o dată. Nu mai am ce să fac. Dar nu s-a tras. M-am căcat pe mine. Nu, n-am tras. N-am tras, Hai, mai iubire. puneți o dată, dă să spun gheață. Mai ai o de aia? Da. Du-te și vezi că mai avem o de aia de gheață. Măcar că ea, oricum ți-am spart-o. Ah, nu mai fac. Mai avem o de S-a spart Am spart galeta? gata. Vorbești serios? Hai te rog, Maria, hai Gata, nu. repede. Păi, dar n-am cum, bă, că sunt tu deja. Adelo, Răzvin, nu s-a tras. mă cacă în ea. La Putem revedere. să luăm de pe ăsta. Ei de pe telefon. Păi da, n-am ce să fac cu părul nebunelor. Hai. Are de la A, filmezi? Ce